Salut, dragi prieteni, și bine ați venit pe canalul meu. Acum vreo câteva zile am dat comandă de niște logo pentru o portieră și mi-au venit astăzi. Și vreau să le schimb. Astea sunt ele vechi. După cum vedeți, alea după mașina normală, cu bec, cu LED, cu halogen. Și eu acum am LED în astea, o să vi le desfac și o să vi le arăt. Și astea sunt cu logo de la Audi. Bun. Eu am pus LED în astea. Uitați. Astea sunt alea noi. Din câte vedeți, nu se compară, nu au aceeași mufă. Asta originală are mufa mai grosuță un pic, asta are un pic mai subțire. Dați să vă arăt. Bun, și ele au venit cu niște fire așa. Astea sunt alea noi, astea sunt alea vechi. După cum vedeți, aici are logo, aici nu are. Și o să mergem afară să le punem la mașină. O să mergem într-un loc unde avem spațiu ca să punem astea. Am ajuns în parcare ca să putem să avem un loc aici, să scoatem LED-ul. După cum vedeți aici, are un mic spațiu unde să băgați o șurubelniță sau ceva de genul ca să puteți să o scoateți afară. Ceva de genul. Am dat jos ăsta cu o șurubelniță și după aceea luăm pe ăsta cu LED. Și astea două le băgăm înăuntru. Am băgat ăsta înăuntru aici. Uitați că se vede. Și acum îl punem înăuntru lăcașului. Uitați-și. Uitați că se vede. La ușa slantă aici o să facem la fel. Scoatem ăsta de aici și îl punem pe ăslalt. Am pus ăsta nou aici și după cum vedeți, logo Audi se vede în palmă. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați și să dați un like acestui video.